Pensionarii mineri nu au intrat în posesia gratuităților, iar iarna deja a trecut. Asta în condițiile în care Comisia Europeană a avizat de acum o lună România să acorde subvenția din care ar urma să fie alocate fondurile lor. Pensionarii din meritul Văii Jiului încă mai așteaptă subvenția la costul energiei electrice și bonurile de cărbune, pentru care au protestat în repetate rânduri în ultimele luni. Ei au doar promisiuni și niciun rezultat. Cei abilitați spun că totul depinde acum de când va fi adoptat un act adițional de către CNH și Ministerul de Resort. Păi să sperăm că săptămâna asta se va demara formarea și realizarea dosarelor pentru pensionarii minieri. Domnul director general, am vorbit cu domnia sa, a zis că totul este rezolvat, banii sunt intrați în trezorerie la DEBA, urmând ca să ne anunțe exact când încep demararea acestor dosare, realizarea, deci carte de muncă, copie după cuponul de pensie și după buletinul de carte de identitate. Sperăm ca săptămâna asta să fie realizat acest lucru, pentru că domnul director general aștepta ca să se facă un act adițional la contractul colectiv de muncă, deși noi nu suntem legați de acest act adițional la contractul colectiv de muncă, pentru că sunt bani dați de către Uniunea Europeană pentru minele neviabile, în care suntem cumprinși și noi ca ajutor de stat, ajutorul de stat dat pentru pensionari, în care intră și aceste facilități ale pensionarilor minieri. Pensionarii mineri nu au mai primit nicio facilitate de la începutul anului 2011, când Compania Națională a Huilei a funcționat fără subvenție și au protestat public pentru asta. Mai mult, Liga Sindicatelor Pensionarilor Mineri a dat în judecată Compania Națională a Huilei pentru acest drept al foștilor mineri, acum pensionari, și speră să recupereze chiar și perioada de anul trecut. Toată lumea este de acord ca la pensionare să obțină aceste gratuități, dar cu anul ăsta în mod sigur. Deci începând cu 1 ianuarie 2012, să sperăm, zice-se că se primește și subvențiile pe anul trecut și s-ar putea să primești și de la 1 ianuarie retroactiv, de la 1 ianuarie 2018. Efortul financiar pentru suportarea cheltuielilor cu facilitățile acordate unui număr de peste 10.400 de pensionari se ridică la aproximativ 8,6 milioane de lei pe an. Banii au venit din subvenția acordată Companiei Naționale a Huilei în luna februarie.